Este mereu sclipitoare, după cum am spus, este plină de viață, cu zâmbetul pe buze și intră în platoul nostru Andreea Ibaca, doamna Cabral. Bună, Andreea, și bine ai venit, Andreea! Exact, facem pirueta pentru că trebuie să se vadă rochia cât de elegantă și cât de spectaculoasă este. Bine ai venit, Andreea! Bună, bine te-am sau doamna Cabral, ți se spune? Doamna Cabral? Ibaca, totuși. Ibaca? Da, mie se spune domnul Andra câteodată. Așa că de asta, am zis, de ce n-ai fi și tu domnul Cabral dacă eu sunt câteodată domnul Andra? O să rămân în picioare. Da, am văzut că și pe story, dacă intrați la Andreea Ibaca pe Instagram, puteți să vedeți cum face niște piruete pentru că este foarte încântată de rochia care arată spectaculos. Da, mulțumesc frumos, este o salopetă chiar și practic eu am venit pentru un moment de samba. Ciucă, nu. Samba, maestre, nu de alta, dar stai un pic, stai că avem și muzică și dans. Mamă, deci este oameni buni, e pregătită pentru dans Andreea Ibaca și începem, să știi că am niște surprize pentru tine, o să vezi imediat despre ce este vorba, dar începem auzeam, cu un dans, cum ai zis mai devreme. Te auzeam cu promo-ul mai devreme și mă gândeam inconștiență pură pe capul meu să vin la tine în emisiune și ai o reputație, vorba ce ai și tu. Pe care vreau să mi-o mențin. Și să nu întreb despre ce vorbim, colegul. Nu, fii atent, colega, că o să te întreb niște lucruri despre care vorbește colegul tău de viață. De rate, vrei să zici? De rate, exact. Ciucă, bagă puțin samba pentru doamna Andreea Ibaca să se simtă aici ca la Rio de Janeiro. Ia uite, asta e. Tu ai zis samba. Mamă, deci stai un pic. Stai un pic că s-a făcut cursuri de dans. Nu, dar chiar știi să dansezi, nu? Mi se mai întâmpla pe vremuri, în tinerețe, când n-aveam contractul semnat, mai scăpam la discotecă, știi? Mamă, dar contractul ăsta te-a limitat? Adică nici discotecă, nici muzică, nici dans? Știi cum e, da. Am înțeles. Hai de ea un loc aici să povestim. Dar oricum mă bucur foarte tare că ești la emisiune și mi se pare foarte tare chestia asta că ești pasionată de dans. Întotdeauna mi-ar fi plăcut să știu să dansez. Acum la modul cel mai sincer spun. Și n-a fost să fie. N-a fost să fie. Știu doar breakdance, atâta și blues. Așa. Breakdance și blues. În rest, n-am de nicio pe scaun. Da, ăla, dansul robotului, dacă fac o jumătate de oră așa, știi? Dar în rest nu știu altceva. E, lasă că nu e prea târziu niciodată, știi cum e. Poate te duci cu copii, că asta mai e mai știu și de la, da, ia-ți, ia-chi, pari-zachi, bam, atunci bam. Atunci când ești părinte, mi se pare că sunt foarte multe experiențe pe care atunci când copiii le trăiesc pentru prima oară, le simți și tu, știi, ca și cum ar fi vorbește întâia o mamă oară. De doi copii, oameni buni, cât, ce 12-5, da. 12-5, cât? Mai am și câței, nu de alta. Da, cât e, cât, ce vârstă acum? 3 ani și jumătate și 9 luni. Am aniversat ieri. Câteodată, mulți înainte să vă trăiască. Da. Și am aniversat cu o insomnie. Adică? Păi nu dormi încă... noaptea, da. De ce tu? Ce se întâmplă? Că nici tasul nu doarme noaptea, că îi place la club și... Na, și crezi că moștenește? Da, asta mi-e frică. Adică aseară taică s-a fost la club? E, nu, dar și-ar fi dorit. Știi cum e? Wishful thinking, gândul sigur era acolo la vreun festival ceva, că tot începe sezonul. Începe Never See You, da, că exact. Ratează, crezi că ratează soțul, domnul Nicu, vreun festival? Domnul Nicu, îi zici? Domnul Nicu, da. Cum adică așa, Nicu? Adică, așa-l cheamă. Nu cred, nu, domnul Cabral, toată țara îl știe, domnul Cabral, domnul Nicu? E domnul Cabral Neculai. Domnul Cabral, și tu zici Nicu? Credeam că se știe chestia asta. Adică tu când vrei să-l pui la punct, Nicu, hai Nicu, du-te și adu pâine. Da, și pleacă vreo 2 ani. Așa. Oameni buni, este Andreea Ibaca. Ne-a dur de tine. Ce ai mai făcut în ultima perioadă? Copii. Foarte practic, frumos. Și să știi că v-au ieșit abdomene, niște copii senzaționali. Și în același timp, tu arăți fabulos. Acum, la modul cel mai sincer, mulțumesc după mult. 2 copii, după 9 luni, nu de la ultima sarcină, impecabilă. Mulțumesc frumos. Da, am avut noroc, să știi, nu vreau să pun presiune pe doamnele care poate de-abia au născut sau urmează să nască, pentru că nu este ăsta obiectivul suprem, să slăbești. Pur și simplu, metabolismul meu a fost prietenos, nu m-am îngrășat în sarcină, adică foarte puțin, și am revenit rapid, dar asta a fost un plan secundar. Foarte bine, foarte frumos și fii atentă, facem în felul următor. Am un test pentru tine. De asta mi-era frică. Exact. Să știi că sunt foarte competitivă. Da? Deci atentă. Dacă nu câștig, trebuie să câștig. Testul ăsta e cu soțul. Oh, cu soțul nu tău. Cred. Ce? Crede-mă, fii atentă. Facem în felul următor. Eu am o întrebare pentru tine. E detectorul de minciuni sau cum? Nu, eu am o întrebare pentru tine. Da. Tu răspunzi la întrebarea asta și vedem dacă ai sau nu ai dreptate. Au luat emoțiile. Mai trebuie. Aveți apă? Prima întrebare e: cum îl alinzi tu pe soțul tău, Nicu Cabral? Acum depinde în ce moment suntem, știi, că noi ne mai și înțelegem, ne mai și înțelegem mai puțin. Bun, haide să punem ca orice familie, haide să punem ambele variante. Atunci când e lapte și miere? Iubirică. Iubirică. Și când nu e lapte și miere? Cabral. Cabral, așa, da? Atât? Mai ai și alte alinturi? Te întreb, pentru că o să facem un test. Nu, care să se spună live în prime time. E sigură? Pentru că soțul tău a spus toate aceste lucruri. Nu cred asta. Ba da, am filmare.
Asta e ca o negociere de aia la resurse umane. Nu știi, e negociere, fii atentă. Da? Deci tu ai zis iubirică și cabral, da? Cabimic. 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 Vrei să vezi ce a zis el? Da. Hai să vezi. 100 de români întreabă cum te alintă soția. Mic, grasule, sau mișcă mai repede animalule. Deci, practic, nu la linț iubirică, nici cabral. Așa. Deci, la linț... Mic, da, este adevărat. Mic, mai zici câteodată. Vezi, a fost de încălzire, așa, nu prea mi-am intrat în mână, că mic îi zic, într-adevăr. Deci... Dar, grasule, de unde să vină chestia asta? Adică, oare de unde? Ce l-am întrebat fix chestia asta. Ce substrat să aibă așa, că el e pe fasting, domne, ce mic. Da, merge fastingul. Merge la el și eu la mic. Eu cred că am același fasting ca el, adică nu știu ce să zic, dar cred că noi avem aceeași rețetă. Ok, mergem mai departe. Să mănânci repede, asta e fastingul, nu? Asta e fastingul, da, bună. Următoarea întrebare. Da. Cine este cocoșul la voi în casa, Andreea Ibaca? Vai de capul meu. Pentru că la întrebarea asta o să răspundă și soțul tău. Păi el este cum? E o poziția ghiocelului, o știi care e? Da. O exersează, te rog. Poziția ghiocelului. Aveți mulți ani și mai aveți mulți ani înainte. Așa. Așa. Și când cocoșul cântă... Deci care e? El este. Deci cine e cocoșul în casă la el voi? El este, el este. Deci cabral, zici tu, da. N-am chei la mine și deci tu... mie să mă pun bine cu el, că cine deci știe, tu zici poate că răspunsul schimbă tău... iala. Tu zici că răspunsul tău e cabral, da? Da, da. Hai să vezi ce a răspuns el. La cine e cocoșul în casă? 100 de români întreabă, cine e cocoșul în casa ta? Păi, ești nebun? Asta 100 de români. Se face ciorbă de cocoș, nu vrei să fii cocoș. Eu la mine în casă sunt lampă. Deci tu ai zis că el e cocoș, el a zis că nu e cocoș, că nu vrea să facă ciorbă de cocoș, că el e lampă. Da, ce să zic, mi-a fost frică că dacă eu recunosc că sunt cocoș și el nu poate să fie găina bătrână, știi? Și atunci, da, deci ce vrei să demonstrezi cu testul ăsta? Nimic, pur și simplu. Noi suntem foarte compatibili, să știi, avem 15 ani împreună. Normal, bravo, bate palma, perfect, haideți să vedem. Avem niște rate, niște copii de crescut. Mergem la următoarea întrebare, Andreea. Dorm cu spatele, doarme cu spatele la tine? Nu, că asta e chiar ușoară. Noi nu mai dormim în aceeași cameră de 4 ani. Șoc! Și atunci când dormeam, da, așa, că așa am ajuns să facem copii, știi? Practic așa s-a întâmplat. Deci de două ori v-ați întâlnit în aceștia 4 ani? Da, da, da. Am eu o regulă de aur. Nu sunt pe tiparul iubitei clasice. Nu-mi place îmbrățică, nu-mi part plăpumioara, fiecare pe așternutul lui. Spălăm dublu, dar asta e mioasul. Deci fiecare... Deci spate-n spate, frățiște! Dar fii atentă. Asta cu nu mai dormiți în aceeași cameră de când au apărut copiii, nu? Da, da. V-ați împărțit tu cu unul, el cu unul? Da, eu cu cel mic și el cu cea mare, care doarme jumătate de noapte la ea și după aia dă buzna peste tasul. Am înțeles. Cred că asta se întâmplă și în multe alte familii. Dar nu să recomand să faceți asta la voi acasă. Da, deci noi nu suntem un exemplu. E prea devreme, dar totuși lucrăm. Totuși au trecut 4 ani, Andreea, adică nu e prea devreme. Știu, dar e prea devreme pentru cel mic. Am un bebeluș de 9 luni pe care l alăptez, care se trezește din 40 în 40 de minute. Nu vă uitați la mine că arăt fresh. E mai greu la doua? Da, are 9 kg. Și nu dacă are 9 kg, dar e mai greu cu al doilea decât cu primul? Nu, mă bucur că am ajuns cu discuția în punctul ăsta, pentru că chiar voiam să zic, culmea, e mai greu, dar suntem mult mai relaxați și nu ni se întâmplă nouă asta în particular, ci cred că este o chestie general valabilă, pentru că a doua oară, odată e experiența personală și a doua oară ți-ai format acele link-uri, conexiuni, persoane. Toată lumea care are doi copii așa, la care doilea, la care să apelezi atunci speli, când, să știi că chiar îmi place că discutăm despre asta. Știi deja, ți-am zis, la cine să apelez ca să nu intervină haosul ăla generat de, nu știu, căutările pe net. Că dacă cauți pe net când ai o situație cu copilul, este dezastru. Deci absolut, așa totul este apocalipsa. A doua oară să știi că tocmai datorită acestui fapt mă bucur mai mult de bebelușală și de-abia acum mi se întâmplă să mă holbesc la el în timp ce doarme. Nu mă enervez, nici eu nu-mi dau seama cum fac, dar nu mă enervez absolut niciodată și nu-mi pierd răbdarea niciodată noaptea, în condițiile în care el mă trezește mult mai mult decât a făcut o soră sa. Da,
ce să zic, dar nu este mai ușor, adică este un miraj pentru că, practic, nici primul copil, știi, n-a plecat la facultate, nu s-a măritat. E cu noi în casă și are 3 ani și jumătate, adică provocările și cu ea sunt serioase. Mi-e copii mici, probleme mici, copii mari. Asta încurajează-mă. Primii 25 asta de ani ce sunt mai grei, că după iar aia... Iar tu ai spus la răspunsul ăsta, dacă doarme cu spatele la tine, ai spus categoric, că dormi... Categoric, da. Ai spus în camere diferite și ai zis categoric, da, atunci când mă întâlniți. Da, hai să vedem ce a răspuns soțul. 100 de români întreabă dacă dorm cu spatele la soție. Nu, că mi-e frică că are cuțite. Dorm cu fața, puțin depărtat și cu ochi deschis. Orice o fi, cum s-a mișcat un pic, cum... Ninja! Deci pot să trag eu concluziile acestui test? Practic, nu ne cunoaștem deloc. Așa. În schimb, stai că sunt de-abia la întrebarea 3, mai în avem. În schimb, ne știm de frică. Și asta e foarte important într-o căsnicie. Atunci trecem la întrebarea 4. Cum te alintă Cabral pe tine? Dei. Cum? Dei. Dei, ești sigură? Dei, de la Ardei, Andrei. Deci Ardei, Dei. Dei. Altceva? Mic. Și el e bilaterală treaba. Și... Și zic că el a zis tot. Nu pot să zic. Nu pot să zic. Nu, era gluma aia cu dăm sarea... Nu pot să ți-o zic, hai. Dar okay, cine perfect. Știe, gluma știe. Haideți să vedem ce spune el. 100 de români întreabă cum o alinzi tu pe Andreea. Regina inimii meu. Doar atât? Da. Și mai zic, cazul, nefasta și toate alea, dar nu știu ce, în general îi zic Regina, simplu. Perfect. Să uite acum, nu? Cred că da. Ok. Are voie, nu? Ce să aibă voie? Să se uite. E televizorul ei, sufrageria ei, casa ei. Ce ea întreabă? Are voie? De ce Regina? Am omis Zeița și a omis-o și el, dar să știi că Zeița există. E cumva peiorativ, adică nu știu, acum mă gândesc am că înțeles. Posibil să mă iau un pic peste picior, nu? Să nu fie, adică eu am crezut în sentimentele lui, sincere, și am zis că zice Regina, Zeița din toată suflarea. Și când a zis suflarea. Regina, a zis așa din toată suflarea. Da, am înțeles. Dar de ce ați stat pe jos atunci când i-ai dat interviu? Pur și simplu acolo s-a simțit el mai bine. A vrut să se ne așezăm pe jos, să mănânce un mic. N-a rupt niciun scaun, nu? Înainte de asta. N-am apucat să ne urcăm pe scaune. Vreau să te întreb ceva. Care e cea mai mare frică a lui Cabral, dacă știi? Că ne apucă să-și bifeze bucket list-ul? Iar are un bucket list cu lucrurile pe care cred trebuie să da. Le facă. El e foarte conștient. Probabil se întâmplă asta de la o vârstă încolo. N-am cum să știu, probabil tu. Așa... Nu știu eu despre ce vorbești. Ok, am 44 de ani, văd 50 ăla în față, exact ce zici tu. Așa. E teamă de bătrânețe, Luca Bragesa? Să nu zicem asta la televizor, da? Criza a vârstei mijlocii ne-a lovit deja, cred că ne-a lăsat deja. Dar cred că după o anumită vârstă, da, ești mai conștient, cumva, el numără verile, că ai atâtea veri să te distrezi. Pentru el, vara este supremul. Atunci sunt festivalurile. Și deci dacă ai, și... el practic acum contabilizează câte veri mai are de trăit, de da, bucurat, și de el este trecut, genul, petrecut copii. E genul de om care nu trece prin viață pur și simplu. El își dorește să se bucure de fiecare chestie care îi se întâmplă. Și în general nu spune nu experiențelor, de-aia... Rog, sună tricky ce am vrut să zic altceva. Ok, nu spune cu... nu experiențelor, e bine că are o soție înțelegătoare, merge mai departe, de asta merge cu motorul. A sărit cu parașuta, merge cu motorul, cu ATV-ul, călătorim, mergem cu rulota, cu bărcile. Practic, el are toate pasiunile, știi? Adică atunci când nu o să mai aibă atâtea pasiuni, o să-mi pun foarte multe semne de întrebare. Hai să vedem ce a răspuns el, vrei? Legat și... de cea mai mare frică a lui, și zi. Da, acum mergând și într-o notă serioasă a interviului nostru, din păcate avem prieteni care ne-au părăsit la o vârstă mult prea mică, mult prea tineri și chiar dacă vrem să credem că noi nu ni s-ar putea întâmpla asta, cumva trebuie să trăim conștienți de faptul că, odată, prevenția este foarte importantă și, doi, că trebuie să trăiești azi ca și cum nu există mâine. Și el este genul ăsta de om. De om care trăiește azi ca și cum mâine n-ar fi. Foarte fain. Hai să vezi ce a răspuns el. Sunt de români, întreabă care este cea mai mare frică a ta. Mi-e frică foarte tare de nevastă mea, dar la asta n-ai cum să dezvolți niciun fel de antrenament și anticorp, că nu. Nu merge, da. Nu, că ea de obicei îți face supradoză de fier. În sens că are niște cuțite astea mari și... El aici a încercat să glumească, dar într-adevăr teama asta că trece timpul atât de repede... Da.
nu e ușor. Și acum trecem la o întrebare care e despre 100 de puncte. Aoleu, asta de până acum? Asta a fost de câte un punct, dus două pe minus. Puncte. Da, astea te-au dus pe minus, dar asta de 100 de puncte este bombă. Ce a zis prima dată când te-a văzut? Cum a reacționat el prima dată când te-a văzut pe tine? Păi ce mi-a zis mie sau ce le-a zis? Ce ți-a zis ție? El practic mă văzuse și a mai leșinat odată după mine. Nu, trebuie să fiu foarte sincer în interviul ăsta. Cum, na, a fost și până acum, chiar dacă m-am făcut de râs. El m-a întâlnit odată într-o benzinărie, cu vreun an, doi, înainte să fim colegi în Buftea. Și practic l-am lovit, știi cum se zice, cu leuca în cap de atunci. Pentru că? Dar el a fost în negare. Pentru că... Ce ai zis? Nu știu. Cu ce l-ai lovit? Cu fizicul, ce să... O dăm cotită. Cu fizicul? Așa. Mai exact cu care parte a fizicului? Faptul că era minionă, cred că a contat foarte mult. Eu cred că poate, vezi că el a zis. El a zis. Stai să-mi termin gândul, că măcar la întrebarea asta eu cred că o să ne punem de acord. Asta a fost, deci ți-am zis, înainte să ne cunoaștem oficial. A fost doar așa o... Păi nu, asta e prima dată când te-a văzut. De asta e întrebarea. Deci e fix probabil da, momentul ăla. Da, când m-a văzut oficial... E o replică memorabilă, aș vrea să o spun că mă gândesc că poate el a menționat-o. Noi n-am debutat așa clasic și ca toată lumea cu harpe, au cântat îngerii când ne-am văzut. Și în prima fază eu nu l-am simpatizat foarte tare și n-am avut așa o conexiune prea bună și asta în principal din cauza faptului că la o primă lectură a episodului din Inimă de Țigan, căci acolo ne-am cunoscut, eu eram undeva în prima bancă cu toți cilarii. Am chestia asta, așa. Și el era undeva mai în spate și aveam nevoie de niște apă. Și m-am întors. Era evident pentru toată lumea că este foarte greu deranjat 20 de persoane să ajung până la automatul de apă. Și el fiind foarte aproape, a fost pentru prima oară când am văzut că face un gest, știi, drăguț, aplaudabil, înspre mine, având până atunci doar remarci aiurea, răutăcioase, nepotrivite din punctul meu de vedere. Și el atunci mi-a dat apă, m-a impresionat. Mi-a dat apă doar că mi-a întins paharul, știi? Și eu toată, wow, poate l-am judecat greșit totuși pe băiatul ăsta, întind mâna și el îmi zice, poftim apa, prăpădit-o. Așa? Și am rămas pe bune, prăpădit-o, zic, la modul... Dar ce am remarcat aici e că domnul Cabral, Nicu, are... Nu. Are o mână atât de lungă de 20 ajuns, de persoane ajuns până în primul rând. Da. Nu, n-a zis asta. N-a zis cam, așa m-a alintat el. Deci m-a alintat cu prăpătitos. Vine să crezi, tu okay. Ai cucerit, ipotetic vorbind așa, dacă... Na, ai fi la început de drum. Da, ai cucerit o femeie cu apelativul ăsta? Nu vreau să intru în detaliile astea, dar vreau să mă întorc la benzinărie, că așa. Tu te-ai văzut cu el acolo Da. Și zici că l-ai cucerit cu corpul, da? Să nu depășim acest moment. Nu știu dacă, parte? Poate a fost mersul. Zice, deci el, mersul, că și-a, zice okay. El că și acum am un mers, am un mers special. Iar pe care... mersul este dat de? Pantofi cu toc? Hai să vedem răspunsul. Hai să vedem, nu știu. Ce ai zis când ai văzut prima dată? Am zis, mamă, pot să zic? Da. E sigur? Da. Nu știu dacă să zic. Mamă, ce cur. După aia am văzut că fata este incredibil de deșteaptă. Mă rog, e rea că nu există așa ceva. Dar în sfârșit... Cumva, okay, da, deci, ne-am pus de acord. Eu am zis mers, am fost mai finuță. Dar okay, mai el perfect. Știe unde i-au căzut. Deci ai câștigat testul 100 de puncte, este alainate din plin. Clar. Deci pentru că primul moment niciodată nu se uită. Da. No. Foarte frumos. Acum avem niște prieteni de-ai voștri care au avut câteva întrebări, dacă ești pregătit. Astăzi Doamne, te țineau numai întrebări, da, Andreea, da? Eu am venit cu totul pentru altceva. E un test grilă. Eu venit pentru samba, după cum spuneam. Am dansat samba, acum e un test grilă. Haideți să vezi prima întrebare care vine de la prietena Baremul Adela Popescu. Baremul avem? Așa, hai să vedem. Ce mai zice așa de Luca? Dragă Cuscră, am întrebat 1000 de români. Care este motivul pentru care tu, împreună cu soțul tău și cu copiii voștri, nu ați venit la botezul lui Adrian, băiețelul cuscrilor voștri. Atât. Să se hai mă, Deluca, mă, că s-a făcut deja dreptate și am luminat-o pe asta deja. Încearcă să mă facă să mă simt aiurea la televizor. Deci trebuie să faceți la botezul lor, nu? Cuscri, prieteni apropiați, da, înțeles. Așa, ce să zicem, da, aproape că ne-au invitat și ei, să știi, că am lămurit-o asta. Aproape ne-au invitat și noi aproape mergeam, dar ce să vezi, eroare de comunicare între părți. Deci asta a fost eroare de comunicare? Soțul meu, după cum spuneam mai devreme, are foarte multe pasiuni. Deci
Acum e cu bărcile, cu motoarele, aștept să se termine și mă gândesc că trecem la elicoptere, că nu a rămas nimic, niciun mijloc de locomoție, practic n-a rămas neacoperit. Așa, și în weekendul respectiv, în care Cuscrii aveau botez, noi ne alintăm așa pentru că noi două din trei am fost gravide deodată, știi? Da. Cu fată și băiat și de, ne-a rămas vorba. În weekendul respectiv, soțul era la raliuri, pentru că el nu este în criza vârstei mijlocii și este un om foarte sportiv, dinamic, pulpă și capac și era plecat. A luat și cupă cu pizza, de aia așa avem acasă. Și Natea s-a venit la botez. Și nu, faza e că Cuscrii l-au anunțat, adică Radu l-a anunțat pe Cabral, pentru că ei au organizat pe repede înainte, adică cum să pregătești un botez într-o săptămână, știi? Deci, ei au făcut imprudența asta, l-au invitat doar pe soțul, că vezi, Doamne, noi vorbim între noi, el era la raliu și ce să vezi, n-am ajuns la botez. A, tu nu știai? Da, eu nu știam, dar pentru eu am văzut... Pentru că tu ai crezut că te anunță soțul? Eu am văzut, da, eu am văzut pe stories direct că... e mare botez și că era practic toată lumea acolo, știi? Și zic, hai să nu fiu aiurea, le dădeam like, sin, știi? N-am zis nimic. A și doua zi... Și apoi zic, bă, dar pe mine ce m-a invitat? A tu doua... te gândeai că tu nu știi? Eu m-am gândit, zic, n-am mai intrat, zic, hai că nu mă supăr, zic că probabil a fost locația mică, a organizat din scurt și n-am mai intrat pe lista scurtă. Știi cum ne-au chemat la primul botez? Că copilul ăsta, al treilea al lor, a fost cu repetiție botezat. Da. Au avut odată planificat un botez, au făcut COVID și l-au reprogramat. Și zic, ne-au chemat prima oară, acum, na, să nu mă supăr. Când încolo, de fapt, soțul a uitat să pronunțe. Da, zici și tu. Și a doua zi m-a sunat Adela să se justifice, practic, să se disculpe, căci eram și noi pe lista scurtă, ce să vezi. Și... numai că soțul era cu raliu. Era cu raliu, da. Hai să mergem la următoarea. Asta zic, trăiește azi ca și cum nu mai există mâine. Hai să vedem următoarea întrebare. Să vezi când plec eu cu pasiunile mele. Atunci să te ții. Andreea, aș vrea să știu dacă mai ai aceste abilități de gimnastă și dacă mai poți sări gardurile. Alea de 2 metri. Erai însărcinată în luna noua, bine, mi-amintesc că ai mai sărit gardurile și când eram noi mai mici. Să nu intrăm în povestea aia, dar voiam doar să știi că dacă mai ai nevoie să sar vreun gard, eu îți sunt prietenă și îți sunt de ajutor, adică îți țin o mână de ajutor ca să poți sări cu ușurință. Te iubesc! Deci care e povestea cu gardul? De ce îmi faceți chestia asta și ați... Nu, umaj, dar pur și simplu am întrebare. Dat am pe post atâtea secrete și de glume interne. Umaj, dar e o întrebare pentru Andreea Ibac, ai putea să te întrebe, Andreea, unde te duci în vara asta? Putea să zic că de, exact. Nu știu, diplomele... titlurile pe care le am în alte luni. A trebuit. Erai geloasă? Nu, așa, nu, ce crezi, că am sărit din interior spre exterior, nu invers. Dar apropo de asta, înainte de căsătorie, este adevărat, mai săream și în sens opus. Ca să vezi ce face ca soțul. Ca să verific că trebuia să fie acasă și nu răspundea pe fix, știi cum e? Okay, și da. Săreai gardul să vezi dacă am, se întâmplă ceva? Am sărit odată, da. Și l-am găsit dormind, singur. Așa. Și oricum m-am supărat, pentru că m-a pupat și m-a îmbrățișat fără să deschidă ochii. Și dacă nu eram eu. Adică ce, el m-a așteptat sau cum? Deci tu ai sărit și gardul, crezând și că el e cu cineva. El practic nu dormea. Nu credeam, dar știi, da, cum e, mai bine să fii sigură. Da, exact. Era vremea aia pe care nu mai recunoaștem niciunul, știi, când verifici telefonul celuilalt. Okay. Și practic când a deschis ușa, te-a pupat. N-a deschis ușa, am intrat pe geam, ce ai, pe eu sar gardul și după aia sun la o sonerie. Da, așa. Ok, alt nivel, ciucă. Așa. Și el te-a luat în brațe, te-a pupat și gata, te-a băgat în pat. Dar nu a deschis ochii, l-am găsit dormind. Și m-a primit, păi după miros, m-a primit după... frumos, dar cum să mă primești așa fără să te asiguri că sunt eu, nu? Păi, după miros te-a simțit. Dacă sărea vreo vecină. După miros te-a simțit. Stai că mai avem două întrebări. Și gravidă 9 luni, lasă-mă să termin. Gravidă 9 luni am încuiat cu copilul în curte. Am încuiat în mașină, cheia de la mașină, telefonul, cheia de la casă, practic tot. Și a trebuit să fac chestia asta. Ca să mă duc să dau un telefon din vecini. Am înțeles. Uite următoarea întrebare. Da, da. Auzi, dacă toți sunteți acolo, poate mi-a aflit și mie unde a pus că am luat mașina nevestii mie să... În sfârșit și m-au primit liția și n-am talonul. Poate mi-a aflit și mie că e 700 de lei amenda. Poate mi-a aflit și mie unde a pus talonul, că sper că e pe aici, că dacă nu e nenorocire. Mereu se întâmplă problemele astea. Putem să-l ajutăm? Totuși, acum câteva minute s-a întâmplat momentul. Așa, nu cred. Pe bune? Ne aveam cheia în geantă? Unde-i talonul? Unde-i talonul? Era mine în portofel, desigur. Cum? Lași... Stai liniștit, deci talonul îi lai în portofel. Zburei polițiștului că să stea liniștit, n-ai ce talon să-i arăți. Nu, serios, deci, și care e întrebarea? De ce plece cu mașina ta? Păi unde-i talonul? Care... L-au oprit poliția și nu știa unde-i talonul. Dar de ce merge pe benzina mea? Asta e problema.
Ai și tu dreptate. Are și ea dreptate. Acum descurcă-te cu polițistul. Mai mergem la o întrebare. Haide. Ia să vedem. Bună, Andreea. Aș vrea să te întreb care este cea mai distractivă întâmplare de la filmări cu calul. Da. Denis Ștefan, omul cu care ai jucat împreună în serial. Da, în așa este. Am avut foarte multe secvențe cu calul lui. Pentru el era un motiv de bucurie, pentru că el este pasionat și călărește foarte bine, face și cascade și, mă rog, de atunci s-a tot perfecționat, îl felicit. Că, iată, și el și-a depășit vârsta, condiția și pasiunea a mers mai departe. Dar pentru mine era un motiv de stres. Deci eu când primeam scenariile și vedeam că am iar secvență călare, eram cu nervii la pământ. Mai bine pe jos decât călare. Da. Iar cea mai probabil amuzantă la care face referire a ajuns la vremea respectivă și la emisiunea Pamflet, Cronică. Da, Cronica Trucătașului. Pentru că el venea să mă ceară de nevastă. Dar nu se poate spune, cum să spun asta fără să spun asta. El venea să mă ceară de nevastă călare și mi întindea inelul și eu leșinată toată și așa, și calul, pe care nu l-a observat nimeni pentru că emoția era mult prea... Dacă mă înțelegi așa... Era și calul leșinat. Era mai leșinat ca logodnicul. Da. Dar, practic, emoția din ochii noștri a contat mai mult. Ce și acea secvență, pentru că acea secvență a trecut la montaj. Ne-am pus foarte convingători, la fel și calul și... Da, cred că la asta se referă. Foarte tare momentul. Hai că mai avem o întrebare, hai să vedem. Salut, Cătălin, nu vreau să te țin foarte mult. Salut pe toată lumea pe această cale. Ce voiam să te rog este să afli de la soția mea care este mantra ei de culcare. Cum zice ea atunci cum se culcă? Cum își face ea și zice: Doamne, mulțumesc că mi-ai dat mie această minunată creație a Domnului, că mi-ai trimis-o mie pe cap, adică ca bucurie, nu ca așa. Și cu trupul lui de armărsar, semi-african, superb, generos sculptat, spune... Întreabă tu să zică ea cum mulțumește ea cerului și pământului că a avut așa noroc cu această creație. Uite, poți privi și tu, poți aprecia, mă rog, eu cioc un pic. Dar nu contează că așa. Ideea este că asta, să spună ea cu gura ei la televizor, în plină audiență, cum mulțumește ea lumii întregi, divinității, energiilor, tot ce să mai, pentru bucuria de a petrece vorba aia jumătate de viață cu mine. Da, atât. Nu vreau să insist mai mult. Și povestea asta nu vine întâmplător după povestea cu calul. Așa, odată mă îngrijoresc că a dispărut mașina mea. Și mă gândesc că a lăsat-o pe dreapta. Acum o să ne dea un mesaj din elicopter sau din vreo barcă. Adică omul așa e. Că bănuiesc că nu merge cu casca în mașina mea, pe care nu știu ce s-a întâmplat cu poliția. Poliția n-are talon și a luat motocicletă. Da, minunat, așa. Da, mă gândesc, Doamne, ce a fost în capul meu să accept această invitație. Asta în primul rând, pentru că după acest moment s-ar putea ca cei de acasă să creadă că noi ne avem la mână, practic, unul pe celălalt. Se înțelege lumea că sunteți niște oameni haioși și că la urma urmei ne... Dar vreau să contrazic, asta voiam să zic, noi suntem hazoși de nu se poate și vreau să contrazic percepția pe care aș fi putut-o lăsa până acum și să spun că mai sunt femei norocoase să primească prăjiturici de bărbați, dar să-ți vină așa toată cofetăria pe tavă, chiar deci n-am mai văzut. Rugăciunea. Doamne, nu pentru cofetăria, pentru toată cofetăria pe care mi-ai trimis-o, da? Da, Black Donis. Black Donis. Am uitat, ne întoarcem la întrebările de mai devreme. Da, am și eu o vârstă, nu mi-am luat pastilele. Eu îți mulțumesc mult că ai trecut pe la noi. Mulțumesc. Sper că te-ai simțit bine și te mai așteptăm cu mare drag. Notă de trecere sau? Notă de trecere, te așteptăm și data viitoare să vii și să aveți o vară faină. Mulțumesc mult. Plecați în vacanță? Nu chiar, o să revină soțul pe tema asta cu niște vești. Am înțeles. Da, dar așteptăm și vacanța, dar o să mai treacă câteva luni până la vacanță. Ok, perfect, atunci lăsăm pe soțul. E însărcinat așa. Și ție ce putem să spunem, decât în continuare vară ușoară cu copiii. Mulțumesc mult de tot. Da, iar pe Instagram puteți să o găsiți pe Andreea Ibaca, ca să-i scrieți chiar așa pe Instagram, Andreea Ibaca, corect? Andreea Ibaca și pe Instagram și pe Facebook și mai nou pe TikTok. Așa, toată lumea e pe Burta TikTok. Andreea! Andreea Ibaca! Căutați-o pe TikTok, căutați-o pe Instagram și căutați-o pe Facebook, iar pe TikTok trebuie să postezi totul chiar dacă nu e perfect, pentru că ce crezi, Ciucă? Toată lumea postează și imperfecțiunile pe TikTok funcționează pentru că lumea în care trăim nu e perfectă.